În numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție. Împărate Ceresc, unghetorule, Duhul adevărurile care pretindenești și toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorul de viață, vine și să se lășluiește într noi și ne încălzește pe noi de toată înțelepciunea și bunește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și porește în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de lege noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre, pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului Sfântului Duh, acum și purește în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în cer, sfințească să merită o vie, părăția ta, facă-se voia ta, precum în cer și așa pe pământ, pâinea așa spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșitorilor noștri. Și nu zice pe noi în ispită și păzește de cel rău, că ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Întru răbdarea ta ți-ai agonisit plata ta, fericită Filofteia, întru ispite neîncetat răbdând, în bătăi suferind, în necazuri binefoind, pe săraci miluindu-i și pe flămânzi săturându-i, roagă de lui Hristos Dumnezeu Bună Fecioară să se mântuiască sufletele noastre. Că ceea ce din pruncie jertfă fără prihană te-ai adus lui Hristos prin faptă bună, Filofteie prefericită, celui ce din pântecele Maicii tale te cunoștea pe tine, ceea ce te-ai arătat podoabă fecioarelor și locuitoarea cămării celei de nuntă, vrednică ești de laudă. Pentru aceea cântăm ție, bucură-te, Filofteie, fecioară prelăudată. Plecând acum genunchi înaintea Făcătorului tuturor și mâinile întinzându-le către cuvântul cel mai înainte de veac, iertare greșelilor noastre, cerem putere de cuvânt, luminare și pricepere minții noastre, ca să lăudăm nevoințele și vitejiile fericitei Filofteia și către dânsa să grăim căldură unele ca acestea. Bucură-te, Filofteia, cea din rău tată născută, bucură-te că de mamă credincioasă ai fost crescută. Bucură-te, trandafirul răsărit din mărăcine, bucură-te că tot timpul bun miros reverși din tine. Bucură-te că în lume ai fost blândă meloșiță, bucură-te că a ta mamă ți-a fost bună păstoriță. Bucură-te, pruncă sfântă, cu desăvârșită minte, bucură-te că de mică ai mers pe căile sfinte. Bucură-te că în chinul ți-a fost totdeauna traiul. Bucură-te că răbdarea te-a făcut să câștigi raiul. Bucură-te că necazuri suferite ai foarte multe, foarte. Bucură-te că de Domnul te-ai preamărit după moarte. Bucură-te, Filofteie, fecioară prelăudată. Mutându-se din viața aceasta vremelnică, binecredincioasă, Maica ta te-a lăsat pe tine la toată lipsa plinitoare și moștenitoare a faptelor ei celor bune, pe care urmându-le ai cântat lui Dumnezeu neîncetată cântare, Aleluia. Frică și cutremur ne cuprinde pe noi cei întunecați la minte, că nu ne pricepem de unde vom începe a-ți aduce ție laude, fecioară, sau care cântare vom cânta sau cu ce cununte vom încununa, dar îndrăznit pentru rugăciunile tale, cele către Dumnezeu, cu inima umilită cântăm ție acestea. Bucură-te, odrăslirea cea în târnul răsărită! Bucură-te cea de Domnul în rai acum răsădită, bucură-te aurora cu raze strălucitoare, bucură-te stea cerească ce luminezi ca un soare, bucură-te că în lume te-a hrănit cerească rază, bucură-te că prin tine creștinii se luminează, bucură-te că pe tine te-am câștigat bogăție, bucură-te că povață ne-ai dat cum să urmăm ție, bucură-te că prin tine am primit hrana cerească, bucură-te pilda celor ce vor să se mântuiască, bucură-te călăuza sufletelor celor drepte, bucură-te îndreptarul fecioarelor înțelepte, bucură-te Filofteie, fecioară prealăudată. Auzind tu fericit-o glasul Evangheliei Domnului, care fericește pe cei milostivi, tare l-ai întipărit în inima ta și cu atâta credință l-ai primit și atâta l-ai iubit, încât cu înfocata și dumnezeiasca râvnă, aprinzându-se cu însuțite osănel și cu sârguință mult ai cântat lui Dumnezeu, Aliluia. Multă purtare de grijă ai avut în cugetul tău pentru săraci, fericită Filofteie, pentru că răvneai ca să nu rămână niciunul nemiluit din cei ce așteptau de la tine milostenie, niciun flămând să nu se
ducă nesăturat, niciun gol neîmbrăcat, niciun mâhnit nemângâiat, pentru care lăudându-te cântăm ție acestea. Bucură-te, comoara milei, ceea ce înveci nedeșertată, bucură-te îmbrăcarea celor goi fără de plată, bucură-te celor flămânzi pâine bună hrănitoare, bucură-te celor străini casa adăpostitoare, bucură-te izbăvitoarea celor primejduiți, bucură-te alinarea rănii celor mâhniți, bucură-te celor căzuți grabnică sprijinitoare, bucură-te la nevoie fierbinte folositoare, bucură-te feciorie cu milostenie însoțită, bucură-te tinerețe cu viață îmbunătățită, bucură-te mângâierea celor ce se roagă ție, bucură-te că prin moarte ai rămas de pururi vie, bucură-te filofteie fecioară prea lăudată. Văzându-te pe tine vrăjmașul firii omenești că te-ai apucat de lucrarea și săvârșirea faptei cele bune și mai vârtos de fapta care va fi lăudată în ziua judecății, a socotit să te împiedice pe tine ca oarecând pe Eva în rai, dar n-a putut, căci ne-a încetat cântai lui Dumnezeu, aleluia. Ca viforul s-au pornit asupra ta urâții și spurcații diavol și ispitiri fără de număr ți-au adus ca prin mulțimea și greutatea ispitilor să te întoarcă pe tine de la o lucrare ca aceasta, dar tu, fericită fiind întemeiată pe Hristos, piatra cea din capul unghiului tare i-ai sfărâmat pe ei, drept aceea vrednică ești de cinstit cu acestea. Bucură-te, fericită, cea din fapte bune plină, bucură-te că prin chinuri te-ai îmbrăcat cu lumină, bucură-te de sfătarea Maicii tale iubitoare, bucură-te diadema înțeleptelor fecioare, bucură-te, pruncă sfântă a Domnului următoare, bucură-te, milostivă cea de săraci iubitoare, bucură-te că pe diavol tu l-ai umplut de rușine, bucură-te că Satana a fost biruit prin tine, bucură-te că credința ai avut în Hristos tare, bucură-te că răsplată dobândită ai prin răbdare, bucură-te, viteșie în trup de copil lucrată, bucură-te, biruință de Duhul Sfânt insuflată, bucură-te, filoftee fecioară prea lăudată. Vifor de urgie mare a pornit tatăl tău cel întunecat la minte și împietrit la inimă, suflând cu îngroziri și cu chinuri asupra ta, fericită filofteie, dar n-a putut să te clintească pentru că întemeiată erai pe piatra credinței, Hristos, tu care, prea înțeleaptă fecioară, stând lui Hristos celui ce te întărea pe tine, ai cântat, aleluia! Cine din pământeni poate să spună cu deamănuntul chinurile tale câte ai suferit de la tatăl tău cel întunecat la cuget și de la mama ta vitregă? Și ce minte poate să priceapă grăbdarea ta întru toate câte ai pătimit? Drept aceea, minunându-ne de viața ta cea mai presus de fire, te lăudăm cu fericiri ca acestea. Bucură-te, cea de Domnul, pentru milă rânduită. Bucură-te că mult ai fost de tatăl tău chinuită. Bucură-te că adesea ai fost și crunt biciuită, bucură-te că pe spate și pe obraz ai fost lovită, bucură-te căci chinuri grele și bătăi ai îndurat, bucură-te că pe toate cu tărie le-ai răbdat, bucură-te că în trup răni ca Hristos ai suferit, bucură-te că din cale nimic nu te-a clintit, bucură-te că în toate bucuroase ai pătimit, bucură-te că și viața pentru Domnul ți-ai jertfit, bucură-te că de dânsul ești acum în cer mărită, bucură-te că luată ai cununa neveștejită, bucură-te, filoftee fecioară prea lăudată. Când tu, prea fericită filoftee, împărțeai hrană săracilor, atunci Satana, ca și lui Iuda, a pus în mintea tatălui tău gând rău și ucigaș. Căpândindu-te pe tine din loc ascuns și văzându-te hrănind flămânzii îndată, s-a umplut de drăgească mânie și a zvârlit în tine cu barda cea plugărească și rănindu-ți piciorul îndată, ți-ai dat sufletul în mâinile lui Dumnezeu, de care, bucurându-te tare, ai cântat aleluia. Înger s-a trimis atunci din cer ca să lumineze trupul tău cel fecioresc, mulțeniță feloftie, și venind asta nevăzut și a început a grăi cu tine. Bucură-te, muceniță, cea din tatăl tău ucisă, bucură-te că din dând milă către Domnul ești trimisă, bucură-te că răbdarea te-a suit la înălțime, bucură-te că de aproape vezi preasfânta trăime, bucură-te că de Domnul ești aleasă și primită, bucură-te că de dânsul ești în rai sălășluită, bucură-te că de-a purul porți luminată cu nună, bucură-te că în ceruri stai cu drepții împreună, bucură-te că ai parte între sufletele, între sfintele fecioare, bucură-te că de slavă te-ai făcut moștenitoare, bucură-te că în ceruri ești de-a pururi desfătată, bucură-te că în tot timpul de noi ești binecuvântată,
Bucură-te, filoftee, fecioară prea lăudată! Zăcând trupușorul tău cel curat pe pământ și încă sânge din piciorul tău cel tăiat curgând, cu strălucire cerească a fost înconjurat, încât și locul cel din prejur s-a umplut de lumină. Și aceasta, văzând ticălosul și ucigașul tău, tată, cu spaimă, fricoșându-se, a alergat în cetate și a spus cele ce a văzut, că nu știa întunecatul să cânte Aleluia. Alergând fecioarele împreună cu mamele lor la locul unde erai ucisă ca să te vadă pe tine fericită, filoftee, și văzând cu ochii lor strălucirea luminii care te înconjura, minunându-se într-o sine, au început a te lăuda zicând: Bucură-te, filoftee, înțeleaptă și prea bună! Bucură-te că ești nouă, soră scumpă și cunună! Bucură-te că în cerul s-a proslăvit al tău nume! Bucură-te că lumina ești fecioarelor în lume! Bucură-te că la Domnul ți-a fost inima de mică! Bucură-te că iubindu-L de chinuri nu ți-a fost frică! Bucură-te că spre bine mult ai fost sârguitoare! Bucură-te că în toate întregi pe alte fecioare! Bucură-te că pe Domnul l-ai câștigat acum mire! Bucură-te că guști acum raiului îndulcire! Bucură-te că în ceruri te avem mijlocitoare! Bucură-te că de la Domnul ne ești caldă rugătoare! Bucură-te, filoftee, fecioară prea lăudată! Auzind arhiepiscopul Târnovei cele spuse de tatăl tău îndată, cu dregătorii cetății și cu tot clerul și poporul a venit la tine și văzând ei trupul tău strălucind de lumină cu frică, au cântat lui Dumnezeu Aleluia. Tot orașul Târnovei și satele din prejur au alergat la locul ce strălucea fecioară filoftee și văzând minunea care s-a săvârșit într-o tine împreună cu arhiepiscopul, ți-au împlătit cântări, zicând unele ca acestea: Bucură-te, a Târnovei laudă nestricăcioasă! Bucură-te, sfânt vlăstar din maică binecredincioasă! Bucură-te, crinul fragil din grădina lui Hristos! Bucură-te, floare albă cu neveste jit miros! Bucură-te, chip al milei și al dragostei creștine! Bucură-te, viață scurtă, înveșnicită prin mult bine! Bucură-te că prin trude ești mutată între sfinte! Bucură-te că ești că guști raiul pe care l-ai dorit fierbinte! Bucură-te că acolo ți-ai găsit pe maică bună! Bucură-te că te veselești cu dânsa dinpreună! Bucură-te că podoabă biserica te câștigă! Bucură-te că tot omul te laudă și îți strigă! Bucură-te, filoftee, fecioară prelăudată! Strânsă fiind toată mulțimea poporului împrejurul tău, cu frică s-a apropiat de tine, vrând să te ridice de la pământ, dar văzând greutatea cea mai presus de fire a trupului tău, toți s-au umplut de mirare și cu spaimă au cântat lui Dumnezeu Aleluia. Înțelegând poporul că nu ți este voia să te ridice de la pământ, cu nedumerire se uitau unii la alții. Apoi, luminați fiind de sus, au început să numească toate mănăstirile și văzând că vrei să mergi la biserica din curtea de Argeș, și-au început a grăiție. Bucură-te că tu însă ți-ai hotărât locuința, bucură-te că prin Domnul ți s-a împlinit dorința. Bucură-te că departe s-a vestit al tău sfânt nume, bucură-te că viața ți s-a cunoscut în lume, bucură-te fericită tu preascump al nostru rod, bucură-te că te așteaptă Radu Negru Voievod, bucură-te că mergi astăzi să lucrezi în România, bucură-te că departe ți-ai întins apostolia, bucură-te că poporul vine voia să-ți plinească, bucură-te iubitoare de țara cea românească. Bucură-te că românii te-au câștigat bogăție, bucură-te că de-a pururi și noi îți vom cânta ție, bucură-te, filoftee, fecioară prea lăudată. Dacă s-a dat de știre lui Radu Negru Vodă că vrei să vii în țara românească, cu lacrimi de bucurie a lăudat pe Dumnezeu și luând mulțime de popor a alergat către Dunăre într-o întâmpinare a ta și văzându-te de mult popor petrecut a cântat lui Dumnezeu Aleluia. Primita Domnul Țării Românești Radu Negru Vodă cu mare bucurie și evlave cinstitele și sfintele tale moaște și lăudând pe Dumnezeu a grăi către tine așa, bucură-te, filoftee, muceniță prea cinstită, bucură-te cea de Domnul Țării noastre dăruită, bucură-te viitoarea noastră cea de pururi de prea mult bine, bucură-te că pământul ni s-a luminat prin tine, bucură-te că noi astăzi te primim ca pe un soare, bucură-te că în jurul tău verși raze mângâietoare, bucură-te că la Argeș ți-ai ales lăcaș în lume, bucură-te că poporul îți cinstește al tău nume, bucură-te că podoabă vei fi bisericii veșnic, bucură-te frumusețea și stâlpul cel puternic, bucură-te păzitoarea credinții strămoșești, bucură-te mândră floare grădinii românești, bucură-te filoftee fecioară prea lăudată. Făclie purtătoare de lumină te avem pe tine, fecioară filoftee,
că luminezi toată biserica din țara românească și zvorând bună mireasmă neîncetat răvește mădurii celor ce aleargă cu credință la raca sfintelor tale moaște, pentru aceasta lui Dumnezeu celui ce te-a preamărit, pe tine cu neîncetate mulțumirii cântăm, aleluia! Având noi sfintele tale moaște pe pământul nostru ca pe o comoară neprețuită, ne umplem de sfințenie și privind la dânsele, ca la o lumină cerească, cu frică și cu tremur cântăm ție acestea. Bucură-te că tu însă-ți ai ales această țară, bucură-te că-l Argeș moaștele ți se așezară. Bucură-te, Filoftee, sfânta noastră bogăție, bucură-te că mari darul ți-a hrăzit Hristos ție. Bucură-te strălucirea credinței celei creștine, bucură-te îndulcirea celor ce vin către tine, bucură-te lecuirea bolilor nenumărate, bucură-te dătătoare de puteri și sănătate, bucură-te rugătoarea cea pentru noi cu căldură, bucură-te că prin tine spre noi Domnul se îndură, bucură-te că tot omul din ajutorul ți-apucă, bucură-te că pe nimeni nu-l lași mâhnit să se ducă, bucură-te Filoftee, Fecioară prea lăudată. Auzit am, Fecioară Filoftee, viața ta cea dumnezeiască, văzut am și minunile tale și dulcindu-ne de facerile tale, de bine ce arăți nouă în toate zilele credem și îndrăznirii tale către Dumnezeu, drept aceea lui Hristos celui ce te-a mărit pe tine, din inimă îi cântăm, aleluia! Luând nevoințele tale, Filoftee, Fecioară, cinstim patimile, mărim îndelungă răbdarea ta, fericim sfântul tău sfârșit, cântăm bărbăția ta cea neînvinsă, ce s-a arătat în trupul tău cel tinerel și crud, și privind toate osenelele vieții tale care te-au premărit pe pământ în cer, unde acum locuiești, te rugăm, fă pomenire și de noi, cei ce alergăm la raca sfintelor tale moaște, ca izbăvindu-ne de toată nevoia și împărăției celorilor, făcându-ne părtași să te lăudăm pe tine grăind unele ca acestea. Bucură-te, cea la Târnov în Bulgaria sfințită, bucură-te, cea din cerul românilor dăruită, bucură-te că acum locuiești la înălțime, bucură-te că în lumea săvârșești minuni mulțime, bucură-te că stai veșnic în cetele mărite, bucură-te că prin tine mila Domnul ne trimite, bucură-te că vezi fața ziitorului a toate, bucură-te că prin tine din primejdii El ne scoate, bucură-te că solia ta are trecere la Domnul, bucură-te că ți ascultă rugile pentru tot omul, bucură-te că ești nou ajutor întru primejdii, bucură-te că pe tine te avem stâlp al nădejdii, bucură-te Filoftee, Fecioară prea lăudată. O întru tot lăudată și mult milostivă miceniță Filoftee, primind mulțumirea noastră cea săracă și această puțină rugăciune de acum, de toate relele ne păzește, pace lumii mijlocește, de vrămașii cei văzuți și nevăzuți ne mântuiește și ne apără pe noi, de veșnica o sândă ca dinpreună cu tine, lui Hristos Dumnezeu să-i cântăm, aleluia! O întru tot lăudată și mult milostivă miceniță Filoftee, primind mulțumirea noastră cea săracă și această puțină rugăciune de acum, de toate relele ne păzește, pace lumii mijlocește, vrămașii cei văzuți și nevăzuți ne mântuiește și ne apără pe noi de veșnica o sândă, ca dinpreună cu tine lui Hristos Dumnezeu să-i cântăm, aleluia! Întru tot lăudată și mult milostivă uceniță Filoftee, primind mulțumirea noastră cea săracă și această puțină rugăciune de acum, de toate relele ne păzește și pace lumii mijlocește, de vrămașii cei văzuți și nevăzuți ne mântuiește și ne apără pe noi de veșnica o sândă, ca dinpreună cu tine lui Hristos Dumnezeu să-i cântăm, aleluia! Plecând acum genunchii înaintea Făcătorului, ca aceea din pruncie jertfă fără prihană, plecând acum genunchii înaintea Făcătorului tuturor și mâinile întinzându-le către cuvântul cel mai înainte de veac, iertare greșelilor noastre, cerem putere de cuvânt, luminare și pricepere minții noastre ca să lăudăm nevoințele și vitejiile fericitei Filofteia și către dânsa să grăim cu căldură unele ca acestea. Bucură-te, Filofteia cea din rău, tată născută! Bucură-te că de mamă credincioasă ai fost crescută! Bucură-te că trandafilul răsărit din mărăcine! Bucură-te că tot timpul bun miros revești din tine. Bucură-te că în lume ai fost blândă melușiță. Bucură-te că a ta mamă ți-a fost bună păstoriță. Bucură-te pruncă sfântă cu desăvârșită minte. Bucură-te că de mică ai mers pe căile sfinte. Bucură-te că în chinuri ți-a fost totdeauna traiul. Bucură-te că răbdarea ta să câștigi raiul. Bucură-te că necazuri suferite ai multe foarte. Bucură-te că de Domnul te-ai premărit după moarte. Bucură-te, Filoftee, Fecioară prea lăudată.
ca aceea din pruncie jertfă fără prihană te-ai adus Dumnezeu prin faptă bună, filofteie prea fericită, celui ce din pântecele mamei tale te cunoștea pe tine, ceea ce te-a arătat podoaba fecioarelor și locuitoarea cămării celei de nuntă, vrednică ești de laudă. Pentru aceasta cântăm ție, bucură-te, filofteie, fecioară prea lăudată.